Dialog poetic. Autori: Ion Roșioru și Emanuela Cerasela Jerlăianu. Poetul. Voi fi știut că ești a mea. Se tot făcea cu o limbă veche, nici când știută, mă vorbea. Te voi fi prins ușor de mână? Vei fi dorit să fii a mea? Se mai făcea că în cerul vânăt un clopot neturnat bătea. Voi fi fugit din rai cu tine? Vei fi intrat în soarta mea? Se mai făcea că burangicul albastru, trupul, ți-l răvnea. Vei fi dansat și atunci undină? Vei fi riscat să fii a mea? Se mai făcea că în urma noastră un lup ocrotitor venea. Mă vei fi strâns febril în brațe? Voi fi știut că ești a mea? Poeta. Mă vei căta prin ochii mei? Azi, limba veche a iubirii traduce timpul cel regreți. Îmi mai cunoaște înțelesul? Vei fi iubit dacă îl repeți? Sub cerul sângeriu, ca vântul, mai bate toaca pe cărări o inimă ce mă vrăjise? Vei fi riscat de ea să mori? Pierduse-i dragostea între vise și dorul suflet mi-ai sădit. Vei fi zâmbit atunci cu mine? Mă vei fi prins de te-am iubit? Se dărâmase în suflet turnul cuvintelor din flori de tei. Vei fi rămas o amintire? Mă vei căta prin ochii mei? Poetul. Beția verde a lunii mai. De-ar fi tutun singurătatea, s-ondop în pipă, munți de fum în adâncimea lor albastră m-ar face să dispar acum. De-ar fi singurătatea sebă înmiresmată, flori de tei din primăvară până în iarnă s-ar scutura sub pașii mei. De-ar fi singurătatea lungă, beția verde a lunii mai s-ar veșnici a dor de ducă, a freamăt nupțial și a rai. De-ar fi singurătatea susur, de șipot într-un ceas de iad, i s-ar părea un sacrilegiu din eu blestemul să mi-l scad. Poeta, încep din tine să erup. Mă îmbolnăvesc din când în când și mă tratez când te visez. Dar visul trece ca un gând pe care nu pot să mizez. Mă îmbolnăvesc și te visez,
Văd flori de tei la porți de rai. Le rup și vreau să mă tratez de al iubirii dulce grai. Mă îmbolnăvesc în orice zi, iubirea ta e un foc de dor, care mă prinde pentru a ști dacă trăiesc sau dacă mor. Mă îmbolnăvesc și nu am cum să îngrop singurătatea în trup și scot din pipa vieții fum și încep din tine să erup. Poetul mă podidește amintirea spre nu știu unde duce vântul mireasma florilor de tei. De pașii tăi sunt tot mai goale cândva febrilele alei. O cruce a fost plantată în vârful scoarului triunghiular, pe banca de sub nucul roșu, revin din ce în ce mai rar. În bivoacul lor de ceară, caii de plumb îmbătrânesc. De când s-a măritat blondina, ziare nu mai răsfoiesc. Un vișin zilizit din zidul turcesc mă îmbie purpuriu. Mă podidește amintirea că voi fi fost odată viu. Poeta. Ecoul glasului durut. De atâta dragoste, culoarea cuvintelor s-a ofilit. Mai știi când te priveam în ochi, în clipa când ne-am întâlnit? La crucea despărțirii noastre, ard lumânările în frig. Nu vezi tu zidul de cuvinte cum se dărâmă când te strig? Pe frunzărișul amintirii se strâng tăcerile în crâng. Ai vrea din lacrima durerii să mă privești în ochi când plâng? Mor clipele lăsând în urmă ecoul glasului durut. Te-ai mai gândit la fericirea ascunsă în ultimul sărut? Poetul. Subit îmi taie calea toamna. Intact, eu niciodată macul de câmp să ți-l aduc n-ajung. Până la tine, întotdeauna, oricât de scurt, e drumul lung. Nici zvonul blond din greu în pârgă să ți-l adun în vers nu pot. Subit îmi taie calea toamna, cu trena ei de ploi, cu tot. Visez în van că neaua cade, amirosind a flori de tei. Irreversibil, fosta vară s-a risipit în soarta ei. Se stinge un corn de vânătoare în pădurea lui Apoliner. Renunță să-mi mai afli locul. În scrisul meu e numai ger. Poeta.
te voi zidi în poezie. Visam, ducându-mă pe cale, așa cum n-am visat vreodată. Dar tu, din toamna vieții tale, vorbeai de vara ce-a plecat. Zvârleai arcușul primăverii în zorii iernii răsăriți, în anotimpul învierii, uitând că am fost mereu iubiți. Pe coama viselor de piatră, mă-nalț și plec, nu-ți mai vorbesc, chiar dacă drumul fericirii e desfrunzit și te zăresc. De azi, departe stau de lună, de soare am uitat de mult, te voi zidi în poezie, sfințind al inimii tumult. Poetul. Să ne grăbim cât doarme moartea. Un cal sălbatic zburdă în voie prin parcul vechiului castel. Să ne grăbim, ne așteaptă teiul, abia strunindu-și floarea în el. De atâta greu, urcând spre soare, se sting gorganele în câmpii. Să ne grăbim, ai părul roșu și sâni cu sfârcuri arămi. Se pregătește luna neagră să-și facă veacul capricorn. Să ne grăbim, stă iar să sune avânătoare tristul corn. Oglinda lacului se zbate ca într-un ajun de soartă rea. Să ne grăbim cât doarme moartea, să trecem tineri peste ea. Poeta. Privește-mă. E zi senină. În ochii tăi văd o lumină ce-a răspândit parfum de tei. Privește-mă, e o zi senină. Aș vrea de mână să mă iei. Trecut au anii la întâmplare. Am strâns din ei un pumn de dor. Privește-mă, e sărbătoare. Nu vreau în lipsa ta să mor. Azi, granița trăirii mele se întinde până la zenit. Nu vreau să cred că lângă tine de dragoste am și murit. Ne așteaptă timpul pe colină. El are trup de răsărit. Privește-mă, fără de vină. Nu vreau să știu dacă am murit. Poetul. Când șerpii galbeni parcă plâng, castanii își împart frățește bătrâna stradă demolată. Pe aici, învăluiți în noaptea albastră, ne-am plimbat odată. Sub canara dă-n clocot încă vijeliosul anafor. Pe stânci am zăbovit odată să-l admirăm pe cascador. Prin stepă răvășește vântul mirozne blonde din cățui. Actorul a apărut pe urmă-n aval furat de filmul lui. Se sfarogește
pe linița și șerpii galbeni parcă plâng. În prima noastră iarnă, gerul s-a strecurat pe hornul stâng. Poeta. Pe strada clipelor pierdute. Pe strada clipelor pierdute, rămasa timpul chip durut, ascuns în inima cetății, în templul morții apărut. Pe acolo ne purtase moartea, pe brațul său întunecat, când șarpele ascuns în suflet, tot trupul ni l-a înfășurat. Am stat așa, în neputință, și-a început și vânt și ploi și în strada clipelor pierdute s-a strâns al inimii noroi. Din prima noastră iarnă, gerul s-a întins în suflete, tăios, până la trupul învierii, în sfântul sânge al lui Hristos. Poetul. Să fiu cu tine în asfințit. În jurul stânii părăsite, mestecenii s-au desfrunzit. De ce ai venit târziu, iubire? Să fiu cu tine în asfințit. Trăgând spre miază zi, azurul, cocorii trec necontenit. De ce ai venit târziu, iubire? Să fiu cu tine în asfințit. Împovărat de noime triste, răsună clopotul la schit. De ce ai venit târziu, iubire? Să fiu cu tine în asfințit. De dragul vântului, din soarea, dansează și mai întețit. De ce ai venit târziu, iubire? Să fiu cu tine în asfințit. Poeta. De ce ai întârziat, iubire? Și mierla în zborul ei se întreabă, de nu cumva m-ai părăsit. Mai știi pădurea cu mesteceni? Oare în ea te-ai rătăcit? La miază zi, în așteptare, în clar senin m-am îmbrăcat. Și în raza sfântă de simțire, dar tu, pe unde ai umblat? Trecuta ziua ca o umbră, din soarea clipei s-a topit. De ce ai întârziat, iubire? Pe unde oare ai zăbovit? De ce miroși a mere coapte, în strai de dor înmiresmat? Nu vezi că bezna se prăvale în râul vieții învolburat? Poetul. Gorganul trac. Mă-mbată până la uitare mireasma fostului pelin. Irelevantă-i și întrebarea dacă mă duc sau dacă vin. Nici spaima foamei sau a setei de zile întregi n-o mai încerc. Am încetat chiar
și să-mi pese dacă trasez sau nu un cerc. Nu doar că nu ciulesc urechea, ci tot auzul mi-l astup. Sălbăticit de o vară, calul ațâță urletul de lup. Deși e tot mai largă stepa, nici bob de grijă nu mai fac. La noapte o să-mi țină sigur de adăpost gorganul trac. Poeta. Se stinge în trupul meu lumina. Se stinge în trupul meu lumina. Cuvintele iau chip de lup și încep în liniștea rămasă să fur icoana lor, s-o rup. Nu știu dacă durerea-i dulce, sălbăticită cu pelin, și nici dacă în trup de umbră amarul vremii îl rețin. Viața pare așa de scurtă, mi-e clipa strânsă la o bălc, și în timpul scurs prin stepa vieții rostesc cuvintele cu tâlc. La iarnă plec să-nham toți lupii, cer umbra timpului vrăjit din trupul fără de vreo grijă și mă îndrept spre răsărit.